Noi umblăm să colindăm tuturor, să vă urăm bucurie, sănătate, mesele îmbelșugate, inima vă fie voioasă cu ei dragi pe lângă masă, dar și sufletul curat ca neaua care a picat. Bine ați venit, oameni dragi și frumoși, la spectacolul de colinde organizat de către Centrul Cultural Drăgan Muntean și finanțat de către Primăria Municipiului Deva și Consiliul Local Deva. Vă mulțumim! Am deschis acest concert de colinde cu ansamblul Silvana al Centrului Cultural Drăgan Muntean. În cadrul acestui tablou muzical coregrafic am regăsit și Călușerul Transilvanean. Coregrafia acestui tablou este semnată de Elis Ursu, cea care se regăsește în colectivul ansamblului Silvana încă de la înființare, adică din anul 1975. La mulți ani ansamblului, sărbători luminate, la mulți ani doamnei Elis Ursu și la fel sărbători binecuvântate. Același gând îl îndreaptă organizatorii spre dumneavoastră. Să fie binecuvântată această perioadă în care eu cred că fiecare creștin așteaptă cu bucurie nașterea Mântuitorului. Așa se întâmplă și astăzi seară. Ne dorim să fie o seară frumoasă, de ce nu o seară magică. Iar acum, dragii mei, la orice casă frumoasă și bogată, așa cum este Casa Ardelenească, așteptăm colindători. Și vin în mijlocul nostru un grup de colindători din Alba, împreună cu grupul instrumental condus de profesorul Valentin Stâncioi, format grupul de colindători din Nicolae Flaviu Cristea, Adrian Țiboc și Nicolae Plută. Să știți că tot spectacolul de astăzi este pentru dumneavoastră și pentru desfătarea dumneavoastră sufletească, dar și a celor care ne urmăresc în direct pe pagina oficială de Facebook a Centrului Cultural Drăgan Muntean. Ne dorim să avem cât mai mulți prieteni și la final o să vă spunem cât suntem împreună. Sigur că sala este plină aici la Casa de Cultură Drăgan Muntean, dar sunt convinsă că și acasă pot urmări prietenii noștri de pe Facebook acest concert de colinde. Acum, cu inima deschisă, colindătorii din Alba. Ciucul verde de mătasă, sobor verde de mătasă, slobozâne gazdă-n casă, slobozâne gazdă-n casă. Ca-fară plouă de varsă, ca-fară plouă de varsă, și-ntindă ninge de frige, și-ntindă ninge de frige. Ca-i trăbă potcoviță, ca-i trăbă potcoviță, cu pomoave de colaci, cu pomoave de colaci, și cu puie de cârnață, și cu puie de cârnață, și-un păhărus de ghinarsu, și-un păhărus de ghinarsu, să-l mai tragem pe sub nasu, să-l mai tragem pe sub nasu. Ieși-ți gazdă și nedasu, ieși-ți gazdă și nedasu. În-altul cerului, la porțile raiului, este un pomar înflorit cu petale daurii. Sub pom șade Dumnezeu, judecând pe robul său. Știi tu
ți-am spus, când în rai El te-am adus, din toți pomii să mănânci, de unul să nu te atingi, dar tu nu m-ai ascultat și din pom tu ai mâncat. Pentru tine, moșa Adame, mi-au bătut piroane în palme, în palme și în călcâie, mila Domnului să fie. Sărugară linului, linului Domn. Dumnezeule dară, Dumnezeule dară linului, linului Domn. Masă gălbioară, masă gălbioară linului, linului Domn. Și-un pomus de argintu, și-un pomus de argintu linului, linului Domn. Vântu-și trăgănară, vântu-și trăgănară linului, linului Domn. Merele picară, merele picară linului, linului Domn. Boierile adunară, boierile adunară linului, linului Domn. La copile dară, la copile dară linului, linului Domn. Că e colindară, că e colindară linului, linului Domn. Linului, linului sfântă, sosita zi, oacea sfântă, dai lerui Doamne ziua lui Hristos numită, pe care lumea o cinstește, pe care lumea o cinstește, dai lerui Doamne și cu drag o prăznuiește. Sculați gazdie, nu durniți, sculați gazdie, nu durniți, taile rui Doamnea, vă sculați și prăznuiți. Că vă vine o sărbătoare, că vă vine o sărbătoare, taile rui Doamnea, care-i mai mare sub soare. Astăzi ceriul s-o deschis, astăzi ceriul s-o deschis, taile rui Doamnea, după îngerii o trimis. Îngerii ori vin în jos, îngerii ori vint în jos, taile rui Doamnea, unde s-o născut Hristos.
Și pe Hristos l-or aflat, și pe Hristos l-or aflat, dar ielerui Doamnea în iesle de boi culcat. Și lui s-o închinat, și lui s-o închinat, dai-lerui Doamnea ca unui mare împărat. Din acea frumoasă casă, din acea frumoasă casă, dai-lerui Doamnea binele să nu mai iasă. De oameni fie cinstită, de oameni fie cinstită, dai-lerui Doamnea de Domnul blagoslovită, de Domnul blagoslovită. Să plimbă, plimbă, sărană, să plimbă, prin grădină tot de știință, prin grădină tot de știință, și să roagă pomilorul, și să roagă pomilorul, pomeș, pomișorii mei, pomeș, pomișorii mei. Plecați-vă, vârburele, plecați-vă, vârburele, să vă ajung cu stâlpurele, să vă ajung cu stâlpurele, să rup două, tri crenguță, să rup două, tri crenguță, să fac două cununiță, să fac două cununiță. Cam doi hindea cununa, cam doi hindea cununa, și mai mici de-a boteza, și mai mici de-a boteza, la-i mari ce dar le-oi da, la-i mari ce dar le-oi da, le-oi da vreo doi bourei, le-oi da vreo doi bourei. Să aibă grijă de ei, să aibă grijă de ei, la-i niște dar le-oi da, la-i niște dar le-oi da, două mere ochișele, două mere ochișele, să aibă noroc de ele, să aibă noroc de ele. Doamnele Domnului, Doamne, ia ieșiți boiere afară, ia ieșiți boiere. Doamnele Domnului, Doamne, să vedeți cele să scoboară, să
Doamne, Domnului, Doamne. Salim născut, olerui, lerui, Doamne, unde Dumnezeu a vrut, olerui, Doamne, în paiele grâului, olerui, lerui, Doamne, și florile fânului, olerui, Doamne, nu ca fiul domnilor, olerui, lerui, Doamne, ci boiata boilor, olerui, Doamne. Aceste zile senine, olerui, lerui, Doamne, să le petreceți cu bine, olerui, Doamne. La mulți ani să aveți folos, olerui, lerui, Doamne, de nașterea lui Hristos, olerui, Doamne. Să fii gazdă sănătoasă, să primești colinda noastră, la mulți ani cu fericire, hirea sănătoși, rămâneți bine. Așa cum cei trei magi de la răsărit au adus vestea nașterii Mântuitorului Iisus Hristos, așa acești colindători din Alba au reușit să ne întipărească în suflete bucuria nașterii Mântuitorului. Și împreună cu acest grup instrumental, cu instrumentiști de excepție și profesioniști, conduși de Valentin Stâncioi, au putut să creeze, spun eu, o atmosferă de sărbătoare. E drept, oameni dragi? E bun? E drept? Sărbători luminate! Și tot cu colinda venim acum în sufletele dumneavoastră, de această dată cu hunedoreni. Ne mutăm de la vecinii noștri dragi din Alba acasă, în Hunedoara. Și aducem în fața dumneavoastră pe Eugen Mihăilă alături de doi interpreți de tezaur folcloric. Îmi aduc aminte cu emoție că au trecut ceva ani de când pe această scenă la dumneavoastră prezenta tot într-o iarnă Marioara Murărescu un spectacol pentru Drăgan Muntean. Și iată că noi, ca orice muritori, petrecem și ne trecem din
viața de aici, de pe pământ, cu dor, în viața fără de dor, dar veșnică la Iisus Hristos. Așa că următorul moment îl închin tuturor creștinilor, dar în egală măsură speră să deschidă cerurile și să-L audă și cei care acum sunt acolo la Dumnezeu. Și mă gândesc și la Marioara Murărescu, pe care știu că ați iubit-o cu toții. Așadar, Eugen Mihăilă și alături de el, Ciprian Roman și Ovidiu Homorodean. Păstorii noaptea până-n zor, am văzut pe nou-născut prunc Iisus din cer venit, Fiul Dumnezeiesc. Pruncul mititel, cine sta cu el? Sta Maria, Maica Sfântă, sta Iosif cu fața-i blândă, sta și se închina. Cine-i cânta, cine-i colinda? Îngerii din cer veneau, cu mărire-i colindau, pruncul lui Iisus. Ce dar i-au adus magii când s-au dus? Au stilă și dăruie, spre mărirea lui să fie, acum și în vecie. În cina Hristos la masă, Domnul-ai, Doamne, jidovii pe după casă, Domnul-ai, Doamne. Când gătă Hristos cu cina, Domnul-ai, Doamne, ieși afară-n grădina, Domnul-ai, Doamne. Iuda după el s-o dus-o, Domnul-ai, Doamne, jidovii pe din ascuns-o, Domnul-ai, Doamne. Și când Iuda o strigat-o, Domnul-ai, Doamne, jidovilor și legat-o, Domnul-ai, Doamne. Judecată ce-o aflat-o, Domnul-ai, Doamne, pe la casa cea desfat-o, Domnul-ai, Doamne. Pe cruce de brad lor pus-o, Domnul-ai, Doamne, usulița lor împuns-o, Domnul-ai, Doamne. Și mulțimea o strigat-o, Domnul-ai, Doamne, sângele-i nevinovat-o, Domnul-ai, Doamne. Soarele s-o întunecat-o, Domnul-ai, Doamne, luna-n sânge s-o scăldat-o, Domnul-ai, Doamne. Munții s-or cutremurat-o, Domnul-ai, Doamne, oamenii s-o înspăimântat-o, Domnul-ai, Doamne. Colosus în vremea aceea, Colosus în vremea aceea, în frumoasa Galileea, în frumoasa Galileea, o fecioară
viețuia, o fecioară viețuia. Ce Maria se numea, ce Maria se numea. Nazaret era orașul, Nazaret era orașul, unde i-aș avea să lașu, unde i-aș avea să lașu. Și-acolo Maria sta, și-acolo Maria sta, singură și se ruga, singură și se ruga. Și deodată ce văzuse, și deodată ce văzuse, casa toată se umpluse, casa toată se umpluse. De-o lumină lucitoare, de-o lumină lucitoare, ca lumina cea de soare, ca lumina cea de soare. Îngerul Gavril intrase, îngerul Gavril intrase, la Sfânta Fecioară în casă, la Sfânta Fecioară în casă. Nu te spăimânta, Maria, nu te spăimânta, Maria, că vei naște pe Mesia, că vei naște pe Mesia. Fiul al Domnului va fi, fiul al Domnului va fi, și Iisus se va numi, și Iisus se va numi. Fiul al Domnului va fi, și Iisus se va numi. Astăzi vin și împăleg genunchii, înainte eslei tale, copilaș din altă lume, obosit de fric și cale, copilaș din altă lume, obosit de fric și cale, și-mi plec inima și fața, copilaș din zări albastre, să mă-nchin cu umilință căci copori lumea noastră, să mă-nchin cu umilință căci coborim
lumea noastră. Ți-l-aduc acum înainte, cu sfială și rușine. Copil, aș veni din ceruri să porți crucea pentru mine. Copil, aș veni din ceruri să porți crucea pentru mine. Nu azi mine ca și magii, nici tămâie și nici aur, lacrimile pocăințe îmi sunt singurul tezaur, lacrimile pocăinței îmi sunt singurul tezaur. Colosul sus mai din susul, dai Domnului și Doamne, sub cerul a răsăritul, dai Domnului și Doamne, și-a dun fiul stâmpăratul, dai Domnului și Doamne, a lui mamă supăratul, dai Domnului și Doamne, taci fiul și nu mai plânge, dai Domnului și Doamne, inima-n mine se frânge. Dai Domnului și Doamne, ca nu plâng mamă de rău, dai Domnului și Doamne, că vă jos la Betleemul, dai Domnului și Doamne, voi și trăiu meștereiu, dai Domnului și Doamne, meștereiu jidoveiu, dai Domnului și Doamne, cum ciopre și dălătuiescu, dai Domnului și Doamne, și mie cruce mi gătiescu, dai Domnului și Doamne, și mie cruce mi gătiescu, dai Domnului și Doamne. Copilule cu obscenii, tu iarăși vii printre străini în peșteră, pe paierești, tu iarăși capul ții la pleci în peșteră, pe paierești, tu iarăși capul ți la pleci. L-ai tăi Iisuse, ai venit, de ai tăi ai fost și răstignit, dar câți ar mai schide azi, copil plătri pe obraz, dar câți ar mai deschide.
de azi, copil cu lacrimi pe un copil, curat ca roa de aprilie, de atâta vreme tu petreci la ușa inimilor reci, de atâta vreme tu petreci la ușa inimilor reci. Dar cât seară mai deschide azi copil cu lacrimi pe obraz, dar cât seară mai deschide azi copil cu lacrimi pe
Vă mulțumim, să aveți sărbători binecuvântate. Sărbători fericite și un an nou cât mai bun. Doamne ajută, Crăciun fericit, vă dorim și multă sănătate. Eugen Mihăilă, Ovidiu Homorodean și Ciprian Roman. Cu nedorenii dumneavoastră, trei magi de la răsărit. Sunteți minunați. Bucuria, acesta este sentimentul pe care l-am acum, aflându-mă în mijlocul dumneavoastră la concertul de colinde, organizat de Centrul Cultural Drăgan Muntean. Despre cel care a gândit acest concert am să vă vorbesc puțin mai târziu, că i-am pregătit și eu ca prezentator o surpriză, pentru că mi-este foarte drag și pentru că sunt legată de dumneavoastră de ani buni de zile, vin aici, în Ținutul Hunedoarei, și mă simt parte din familia ardelenilor și a hunedorenilor. Așa se întâmplă, mulțumesc! Așa se întâmplă în momentele următoare. Spuneam că acest eveniment este organizat de Centrul Cultural Drăgan Muntean, finanțat de Primăria și Consiliul Local Deva. Am spus Drăgan Muntean, atunci să știți că nimic nu este întâmplător, pentru că acum gazda aleasă, adică dumneavoastră, o să primească un tablou de Crăciun. Știți cum se merge în satele din Ținutul lui Drăgan Muntean la colindat în ajun, dintr-un sat în altul. Și aducem în scenă un ansamblu, de fapt, un grup folcloric cu dansuri pădurănești din Ciulpăz, dar nu singuri vor veni dansatorii, ci împreună cu un artist desăvârșit. Chiar face parte din generația tânără, însă deja este un interpret consacrat și trebuie să vă spun că oriunde merge, dar absolut oriunde merge în această țară, chiar dacă are repertoriul propriu și chiar dacă își cântă cântecele lui, fiecare dintre cei care îl ascultă spun așa, urmașul lui Drăgan Muntean. Este vorba de Bogdan Toma. Vor colinda, vor avea strigături, vor alege junii, vor... Nu-și uită nici nevestele, spune Bogdan Toma. Va fi un adevărat tablou de ajun de Crăciun. Așa să ne simțim cu toții acum. Așadar, Bogdan Toma și formația de dansuri pădurenești din Ciulpăz, Ținutul lui Drăgan Muntean. Dumnezeu,
acești băieți frumoși, aveți să colindați. Cum să nu? Știm fișorii dumneavoastră! Știm! Știm! Sușorul joră săritul, ia-i domnului, ia-i domniere, frumos mărui răsăritul, cu furtal vedet azitul, ia-i domnului, ia-i domniere, pintră floi dalbege azitul, sunt meră dalbege daul, ia-i domnului, dar
Zicem una nevăstasă, zicem să nu zicem negază. Colo sus, mai sus, sus, sus la drumul mare, ler, dai, ler, nevastă, sus la drumul mare, ce lăturge cale. Născut-o, născut-o, verde vișiniorul, ler, dai, ler, nevastă, verde vișiniorul. Colindători, văd că de colindat ați colindat, dar gazda bine s-o gătat și vă cinstește cu un colac frumos, dar dacă știți să-l descântați de aici, să-l luați, dacă nu aici, să-l lăsați. Știi, știe cineva? Să nu știm, știu eu. Ia să vedem. Hei, vesel, fișorii dubii, nu vă mâncați mulțămita ca Mișelu Pita, întârși-o luă, întârși-o mâncă, fugă-o încinsă, nu știu care-l mai ajunsă. Ce stașă și uliți cu recile, că-i nouă pui giepure, că nu știți încotro vine binele cu albinele și darul cu carul. Că nu vine pe cale, ci pe călare, cum noastră vi se pare, fișor domoșeri! Și vine tocmai de la jupânul gazdă, gintă mare, care ne cinstește și nu glumește, cu un colac de grâu frumos, pielița lui Hristos. Noi vi-l arătăm, dar nu vi-l dăm. Că-l dăm la Mihoi să ne-l dea mai apoi, mai pe miercuri, mai pe joi, fișorii dubii! Mulțumim la gazda nostru de dar, cinstați că-i Dumnezeu în curțile șerului și în poarta raiului. Unde-ți fi și-ți locui, vă aveți ce-i mulțumit, fișorii dubii! Gazda vă cinstește o bucată de carne și o bucată de carne din porcul dumnealui Hălbun. Știți să-l descântați? Știm. Anul trecut o da mai mult, dar cu pesta asta porcină... Hei, vesel, fișorii dubii, tăt gazda nostru, sână-l Dumnezeu sănătos, ne cinstește și nu glumește, cum orunge sub orun, din purșelul dumnealor îl bun, dar nici ăsta nu-i tăt, că dacă ar fi porcul cu tăt, ar avea ochi, ar avea urechi, ar avea gură și ar avea coadă. Cu ochii ne-ar vegea, cu urechile ne-ar auzi, cu coada ne-ar vântura, getăți pe afară ne-am aduna, și cu gură ar face guiți și noi cu curnați un straiță pustâc, fișorii dubii! Cinstească gazda noastră cu niște brânză de oi, mulsă pe ginăpoi. Așa-i cum zice gazda, fișorii dubii, asta e brânză de oi, mulsă pe ginăpoi, mulsă prin floașe, să le mâncați cu el buzoașe. Hei, fișorii dubii, cu buzoașe subțiriși cât gurguniu la opinși, cu buzoașe subțirele cât trigește geamele. Și asta vă arătăm, dar n-o dăm, că o dăm la Mihoi să ne-o dăie mai apoi, mai pe miercuri, mai pe joi. Deci în ultimul rând, de mâncat ați căpătat, dar și ceva de băut. Să treacă pe la voi, pe sub nas, pe la toți. Să treacă. Hei, fețe lui Crăciun, tăt gazda nostru, sână-l Dumnezeu sănătos, și pe el, și pe nevastă, și pe copii. Ne cinstește și n-o glumește cu o iagă de vinar, să treacă pe la noi, tăți pe sub nas. E o iagă verge ca să bem până se vege, că dacă s-o întuneca, Dumnezeu știe pe unde o apuca. Are un dob de alun să gustăm cât e de bun.
are un dobge și o călău ca să-l gust numai eu. Cu dopul dăm după ușă, cu vinarsul dăm pe gușă! Trească gazda, mulțumim frumos! Vesel fișorii dubii, ge colindat am colindat, dearurile le-am căpătat, le-am strigat. Dar acum să jucăm găzdărița, să se coacă cânepa! Hai, hai la brâu, la brâu, la brâu și lăsă și rage grâu! Adevărat tablou de sărbătoare aici la concertul de colinde. Vă reamintesc, dragii mei, că suntem în direct pe pagina oficială a Centrului Cultural Drăgan Muntean. Avem deja foarte mulți prieteni, le spunem tuturor sărbători luminate. Avem acum din nou colindători hunedoreni și am să-i prezint, am să-i descriu de altfel, folosind cuvintele lor. Despre primul am să vă spun așa, am să-l citez. Știu că Dumnezeu a lucrat de atâtea ori în viața mea atât de bine, încât de cele mai multe ori mă gândesc că nu sunt vrednic să-i mulțumesc pentru toate binecuvântările pe care mi le-a dat. El slujește acum ca și preot al lui Dumnezeu. Se numește Valentin Crainic. Celălalt, în același ton, spune că întreaga sa existență s-a centrat în jurul unui crez, acela că divinitatea îți luminează viața, Dumnezeu îți duce pașii acolo unde trebuie, se îngrijește de tine și de familia ta.
Tu trebuie doar să fii creștin adevărat și mereu să-i aduci slavă lui Dumnezeu. Dumnezeu a fost bun cu el și generos, așa cum este de alminteri și sufletul lui Cristian Fodor. De ce am ales să-i descriu cu propriile cuvinte? Pentru că pe amândoi îi iubesc în egală măsură, însă despre Cristian Fodor trebuie să vă spun că s-a remarcat nu numai ca și interpret de folclor de foarte bună calitate și așa ca și Ovidiu Homorodean sau Ciprian Roman sau Bogdan Toma, interpret de tezaur folcloric. S-a remarcat ca un creștin adevărat și ca un tată desăvârșit. Pe mine m-a impresionat povestea lui de viață. Are o familie de pus la rană și pentru că nu trebuie să uităm, Crăciunul înseamnă familie. Așa ne vrea Dumnezeu, uniți și să ne înțelegem și să ne iubim aproapele. De aceea vă spuneam că am o iubire aparte pentru Cristian Fodor. Este destoinic, este ambițios, ceea ce este foarte bine. Iar acest concept de concert de colinde îi aparține. Așa că îi mulțumim din suflet. Îi mulțumesc că m-a făcut părtașă la această bucurie și acum îi așteptăm cu colinda pe cei doi, Valentin Crainic și Cristian Fodor. Scoală-te, scoală, Domnule, scoală, că tu umblă
aflăm. Scoală-te-i, scoală, Domnul, scoală fiunțălut, dăbul de flori. Scoală-te-i, scoală, Domnul, scoală asudatui, ia sudori. Scoală-te-i, scoală, Domnul, scoală să fii gazdă sănătoasă. Ce sară-i dai asta-i sară, Domnului Doamne, sară-i marea lui Crăciun. Din sara lui moș ajun, Domnului Doamne, din copiii lui Crăciun. Să-mi cânte, să-mi colindeze Domnului Doamne și viața s-o lungeze. La tăsare sunt o casă Domnului Doamne și să-l veselesc la masă. Iaftă-i sară Domnului Doamne, ci ședeți-n prevedeală și așteptați pe Domnul Sfântul. Domnului Doamne, să vă vie pe pământul. El-i Fiul Cerului, și sănătate. Tu cerul de răsărit, tu Domnului Doamne, Domn de noștri, Sfântă cine-o cântă Domnului Doamne, Domn de noștri, cântă nouă popii bătrânii și cu nouă dieceii. Domnului Doamne, Domn de noștri, strigă cel popă mai mare către cel diac mai micul. Domnului Doamne, Domn de noștri, ești medreu până afară, de veșe vremei afară. Domnului Doamne, Domn de noștri, o ne ninge, o ne plouă, o ne toacă de triori. Domnului Doamne, Domn de noștri, de triori întichi puri, nu ne ninge, nu ne plouă. Domnului Doamne, Domn de noștri, nu ne toată de triori, ci-or venit colindătorii. Domnului Doamne,
mână. Lina mea lină, lerui mă lină, găsând apa tulburată. Lina mea lină, lerui mă lină, de voinici înconjurată. Lina mea lină, lerui mă lină, voi voinici, voi vânători. Lina mea lină, lerui mă lină, ce cătați aici-n zori. Lina mea lină, lerui mă lină, noi pe tine te căutăm. Lina mea lină, lerui mă lină, noi umblăm și colindăm. Lina mea lină, lerui mă lină, și la casă eu închinăm. Iasculați voi, boieri mari, florile d'albe, iasculați români plugari, florile d'albe. Din colindători, florile d'albe, noaptea pe la cântători, florile d'albe. Florile d'albe, Dumnezeu cel mititel, florile d'albe, mititel și-nfășețel, florile d'albe, Dumnezeu cel mititel, florile d'albe, mititel și-nfășețel, florile d'albe. Ușă până la masă, florile d'albe, fașa-i d'albă de mătasă, florile d'albe, cu scufie de bumbac, florile d'albe, moale să-i fie la cap, florile d'albe, cu scufie de bumbac, florile d'albe, moale să-i fie la cap, florile d'albe. Și la anul când venim, florile d'albe, mai bogat să vă găsim, florile d'albe. Și ca pomii să-nfloriți, florile d'albe, și ca ei să-nbătrâniți, florile d'albe. Și ca pomii să-nfloriți, florile d'albe, și ca ei să-nbătrâniți, florile d'albe. Și-o fost bucurie în lume, e-o așa mare minune. Iosif cu Sfânta Maria au pornit călătoria, ajungând într-un oraș, cerea să le dea să lași.
ca să-i lase să se culce, noaptea-n drum să nu-i apuce. Dar oamenii din cetate le-au răspuns cu răutate. Du-te, du-te și ne lasă, că n-ai loc la noi în casă. Atunci, prea sfânta fecioară, ieși din oraș afară. Și s-au dus la cei săraci într-un grașt cu niște vaci. Sosi vremea la Marian ca să-l nască peste vale, Doamne, dicea peste vale, dai corinde, dicea peste vale. La cea casă mare, Doamne, la cea casă mare, dai corinde, la cea casă mare. Stau trifori alesă-i, Doamne, stau trifori alesă, dai corinde, stau trifori alesă. Stau și să pildescu-i, Doamne, stau și să pildescu, dai corinde, stau și să pildescu. Car de car mai mare, Doamne, car de car mai mare, dai corinde, car de car mai mare. Floarea grâului, ui, Doamne, floarea grâului, dai corinde, floarea grâului. Iomișa mai mare, Doamne, Iomișa mai mare, dai corinde, Iomișa mai mare. Că fără de mine, Doamne, că fără de mine, dai corinde, că fără de mine. Popa nu slujește, Doamne, popa nu slujește, dai corinde, popa nu slujește. Sfânta liturghie, Doamne, sfânta liturghie, dai corinde, sfânta liturghie. Floarea mirului, ui, Doamne, floarea mirului, dai corinde, floarea mirului. Iomișa mai mare, Doamne, Iomișa mai mare, dai corinde, Iomișa mai mare. Fără de mine, Doamne, că fără de mine, dai corinde, că fără de mine. Popa nu botează-i, Doamne, popa nu botează, dai corinde, popa nu botează. Floarea vinului, ui, Doamne, floarea vinului, dai corinde, floarea vinului. Iomișa mai mare, Doamne, Iomișa mai mare, dai corinde, Iomișa mai mare.
dai Corinde flow, nu mai fi strele, că sunteți ale mele, Doamne, sunteți ale mele. Dai Corinde, sunteți ale mele, dai Corinde, toate ale mele. Vă mulțumim din suflet că ați primit în această seară binecuvântată de Dumnezeu aceste colinde pe care le-am moștenit și noi de la strămoșii noștri și avem datoria și menirea de a duce mai departe copiilor și nepoților noștri pentru a nu se pierde această tradiție frumoasă pe care Dumnezeu ne-a lăsat-o, a colindelor românești care vestesc nașterea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. La tătă casa îi lumină, ziură de ziua. La tătomui masa plină, ziurele de ziua.
lai, la, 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 că mi-s dragi în viață mie, lai, la, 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 oamenii de omenie, lai, la, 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 la. Lua-i un pahar cu vin, dai, la, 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 pentru toți cei dragi să-nchin, dai, la, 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 să vă fie viața plină, dai, la, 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 de belșug și de lumină, dai, la, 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 la. Păi rămâi gazdă sănătoasă, lai, la, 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 noi merem la altă casă, lai, la, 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 la mulți ani cu sănătate, lai, la, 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 de mult bine să aveți parte, lai, la, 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 la mulți ani cu sănătate, lai, la, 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 de mult bine să aveți parte, lai, la, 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 la. Noroc să dea Dumnezeu, noroc și cu curie, la toate casa de români. Belșug și veselie, bogată roadă la hotar, la vreme ploi și soare. Și viața să vă fie rai, și-o d-albă sărbătoare, bucate vin slăni, coșare pivniți pline, crițari cu milioanele, și datorii la fete mândri petitori, voinici cu punga plină, la soacre harnice nu cei bătrâni hodină, norocul, pacea, binele să se slășluiască,
la toată casa de români și-n țara româniască, la toată casa de români și-n țara românească. Noi umblăm și colindăm măreț mărgăritar, noi umblăm și colindăm. Hai pe la curs de boieri mari, măruț mărgăritar, pe la curs de boieri mari. Dar boierii nu s-a acasă, măruț mărgăritar, dar boierii nu s-a acasă. Hai ca pe calea vânătoare, măruț mărgăritar, au plecat la vânătoare să vâneze căpioare, măruț mărgăritar, să vâneze căpioare. Hai căpioare n-a vânat, măruț mărgăritar, căpioare n-a vânat. Măruț mărgăritar, nu mă-n pui de iepuraș. Hai să facă din pielea lui, măruț mărgăritar, să facă din pielea lui. Dă-și mânt frumos Domnului, măruț mărgăritar, dă-și mânt frumos Domnului. Sărbători cu pace, Crăciun fericit! Să aveți sărbători luminate și frumoase și pentru faptul că ne-ați aplaudat atâta căldură, nu plecăm din fața dumneavoastră până nu cântăm un colind împreună și cu dumneavoastră. O ce veste minunată! Să-l cântăm împreună! O ce veste minunată, lângă Vitlaim se arată. Cerul strălucea, îngerii veneau pe-o rază curată. Și acum numai dumneavoastră. Cerul strălucea, îngerii veneau pe-o rază curată. Că la Vitlaim mari într-un mic sălaș, lângă acel oraș, s-a născut Mesia. Sfânt pornirea,
unde au aflat prun prea luminat și îl prea mărită. Ruta Domnul să se nască, Fiul Său cel Sfânt nouă pe pământ să ne mântuiască. Sărbători fericite!
cred că sunteți de acord cu mine că am urmărit momente absolut minunate și cu emoții trăite intens, atât de cei care au fost pe scenă, cât și de dumneavoastră. V-am ascultat din culise. Ați cântat Dumnezeiește împreună cu Valentin Craini și Cristian Fodor. Haideți să facem un exercițiu de frățietate. Aplauzele următoare să fie pentru dumneavoastră. Public minunat, absolut minunat de la Deva. Ați cântat fantastic. V-am ascultat. Și prietenii de pe internet, care sunt pe pagina oficială a Centrului Cultural Drăgan Muntean, sunt convinsă că sunt de aceeași părere cu mine. Nu întâmplător au pregătit dansatorii ansamblului Silvan aceste suite de dansuri. Sigur că au încheiat cu Hațegană, dar au pornit Convârtita de pe Mureș. Păi oare de ce? Că mergem acum cu Colindatul pe firul Mureșului. Ea este mândră floare mureșană, moștenitoare de tezaur folcloric, de Reghin, de la Reghin de Pământ. El și-a petrecut întreaga copilărie la Iernut, că așa le aranjează Dumnezeu, încât acum să vorbim despre el ca și organizator al celui mai frumos și important festival de cântec patriotic pe Oarba și pe Iernut. Ei, acolo la Oarba și la Iernut, unde eroii noștri au scris pagini de istorie, acolo și-a găsit seva cântecului, cel care s-a îndrăgostit de cântecul popular în armată. Tot cântecul popular este cel care le-a unit destinele, iar acum sunt familie, pentru că de sărbători cel mai important este să fim în familie. Au venit împreună cu grupul instrumental ce le poartă numele, Mihaela și Ciprian Istrate. Slobozitul unei găzduță în casă, că ai văzut că afară e vreme grea și viforoasă, apoi noi umblăm să colindăm, slobodui să ne apucăm. Să colindăm la mulți ani române, vestea mare să vă dăm la mulți ani române, vestea mare să vă dăm la mulți ani române. Astă seară-n sală sfântă, la mulți ani române, a născut Fecioara sfântă, la mulți ani române, a născut Fecioara sfântă, la mulți ani române. A născut pe fân uscat, la mulți ani române, pe al lumii împărat, la mulți ani române, pe al lumii împărat, la mulți ani române. Bucurați-vă cu toții la mulți ani române, și bătrânii și nepoții la mulți ani române, și bătrânii și nepoții la mulți ani române. Așa
poartă așa mândru nume, la mulți ani române. Ce poartă așa mândru nume, la mulți ani române. Iisus Hristos, la mulți ani române, Mesia chip luminos, la mulți ani române, Mesia chip luminos, la mulți ani române. S-a născut din iubire, la mulți ani române, pentru a noastră mântuire, la mulți ani române, pentru a noastră mântuire, la mulți ani române. Deasupra pământului, deasupra pământului, la porțile raiului, la porțile raiului. Este un pom mare înflorit, este un pom mare înflorit, cu petale auritu, cu petale auritu. Sub pom șa de Dumnezeu, sub pom șa de Dumnezeu, judecând-părobul său, judecând-părobul său. Și tu, Adame, ce ți-am spus-o, și tu, Adame, ce ți-am spus-o, când în raiul te-am adus-o, când în raiul te-am adus-o. Din toți pomii să mănânci, din toți pomii să mănânci, e unul să nu te atingi, e unul să nu te atingi. Dar tu nu mai asculta tu, dar tu nu mai asculta tu, și din pom tu ai mâncat-o, și din pom tu ai mâncat-o. Pentru tine, Moș Adame, pentru tine, Moș Adame, mi-au bătut tiroane-n palme, mi-au bătut tiroane-n palme, în palme și în cătâie, mila Domnului să fie. Sculați, boieri mari, Hristos a născut. Sculați, voi români plugari, Hristos a Hristos a născut. Noaptea de la cântător, Hristos a născut.
născut, să vă mântuie de el, Hristos a născut. Dumnezeu adevărat, Hristos a născut. Soare